Salut, eu sunt David și sunt alături de Fabi și Gino. Salut! Suntem aici la o fântână, în Brașov, evident. Pietonală. Nu știu dacă vedeți. Deal, peste tot, foarte frumos. Întrebarea este, ce facem mâine? S-ar putea să mergem la pădure. Da, în Poiană, coborâm din Poiană. Adică Exact. să urcăm în Poiană așa că să obosească ăștia ca naiba. Și facem vloguri și noaptea. Da. Numai că eu vineri trebuie să plec. Așa că mai avem cât? O zi? Două Da. zile astea, două să Da. facem tot noi vloguri. Exact. Ce o să facem? Adică o să populăm canalul meu de vloguri numai cu vloguri. Da. Da. Cu ăștia. Mă întreb dacă se vede ceva așa, dacă ne prindem toți în cadru, ar fi foarte Probabil. Da. Da, hai ne mai apropiem. Ne apropiem într-un mod masculin. Da, asta într-un ne mod face. foarte masculin. Hashtag no homo. Hashtag sexual. În cazul lui Gino, hashtag full homo. Oh, da. În cazul tuturor hashtag sexuality. Și efectiv mai avem prea multă băutură. Mult. Efectiv, nu poți să mergi la ăștia dacă plătești 10 lei ca să beau șocuri. Da, gen ca să intri ca și vizitator în zona de camping a noastră, unde stau eu cu Mario și cu Gino, trebuie să plătești 10 lei. Ceea ce este ridicol, fiindcă dacă vrei să stai o noapte, plătești 13 lei. Eu ziceam că probabil vin, n-aveai. Stau o noapte la noapte. Da, Dau 3 Da, avem loc. Mi-a zis maică mea să o las în pace o noapte să... O, da. gen decizia nu este la mine. Este la domnii bucureșteni. Loc avem. Loc avem. Loc avem. Băuturi aveți, deci sunt bine. Da. Aha. Da. Ok, păi bănuiesc că cam atât am avut de spus și de prezentat. Da. Ciao, ciao. La ne vedeți? Așa că... Să rămână. Da, da.